Tanjuša. A, Tanjuša? A las glume, dar știi cine ești. Nu trebuie, Tane, las. Ia că așa te linguriți cum de-o învățat măcar. Diana, mai în două. Alei sărgătură numai. E bună? Ia că așa, a? A. Ia, Taniușa s-o... Eu trecut spărarea, dar mănânc ca oameni și... Pune pâine, Tania. Tania, cu pâine, Tania. Ia că dă-ți obțin Cornelia, ia el la cartoșele. Vladic, mănânc și morcov, vitamina M, e bună. E ca căroci Cornelia proastă, carnea, dar nu pe asta. Tania, tu gata? Hei! Au, Gabriela, ce-i mai harnic, eu da zadă. Mai și eu, strachi, n-ar mai mânca, dar nu e și gata, dar înțelegi. Gabriela, ieți și eu, Gabriela, e Lana. Tatiana, fără macaroni, Tatiana. Bani la școală. Au terminat.